Am 52 de ani de când m-am căsătorit aici, în Persașina. După 20 și ceva de ani de căsătorie, mi-a murit bărbatul, am rămas singură, n-am copii, n-am pe nimeni, mai greu să trăiesc. Tot timpul plâng, n-am cu cine să mă vorbesc, n-am cu cine să lucru, stau de una singură, pustuită în casă. Ca singurătatea nu-i nimic, asta e cea mai grea pe lume și trăiesc așa de azi pe mâine. Păi m-am întrebat, dar n-am putut să găsesc nici un răspuns ce s-o fi întâmplat, ce blestem o fi. Și o fi de am rămas singură aici să n-am pe nimeni, să n-am copii, să n-am pe nimeni. De multe ori mă întreb, de multe ori când mă pun la masă, mai iau și un scaun în plus și îl duc la masă, că mi se pare că va mai veni cineva să știe să mănânce cu mine. După aia, când văd că nu vine nimeni, încep să plâng și nu mănânc nimic. La fel mă ridic de la masă și plec să fac treburi și am prin casă. Numai de sub pământ nu știu și cum o fi, dar din lumea asta, prin toate realele am trecut. Dar una după alta a venit rău, nu vine singur niciodată, una după alta a venit. În 72 moarți și casa și grajul pentru animale, am rămas pe drum. Am dus cu soacră mea să înmormântăm la Bogălceni și probabil o fi rămas o lumânare aprinsă sau de la o țigare, cum o fi fost când am venit, n-am mai găsit nimic. Animalele arse, casa arsă, grajul ars, nimic. Uite cum se vede, cum te-ai duce în mijlocul străzii și ai sta acolo. Am simțit durere mare. Durere mare am simțit. Durere în suflet că n-aveam și mânca, n-aveam unde dormi, n-aveam în ce ne îmbrăca, nu era nimic, atât am rămas ce-o fost pe noi atunci. Greu. Atunci a fost momentul cel mai greu din viață. Când mi-au murit părinții la 3 zile unul după altul. Atunci fracele. Toți au murit. Eu nu mai văd nimic, mi se pare că e tot noaptea înaintea mea și anima nu-i pustănită aici. Pare nicio speranță de viață trăiesc. Acum mi se pare o noapte, un an. Mi se pare că nu se mai face ziua. Ziua trece iut, dar noaptea trece mai greu. Aici e sfârșitul lumii, capătul lumii. Că mai greu ca aici, în pădurea asta, să nu-i niciunge. Nu-i niciunge. Numai pădure și atât. Și animale sălbatice și atât. Merg vreo 25-30 de kilometri cu calul, acum cât mai pot. Caut așa unde e un bolovan, o stâncă mai înaltă, sau un zid, ceva, sau o rădășină de copac și de pe rădășina aia mă urc pe cal. Ajung și la 12 noapte acasă. Însări la șirna jos, la drum și toată noaptea vin prin pădure cu butul în mână, cu lanternă, până ajung acasă. Pentru noi e chin, e România chinuită aici, în mijlocul pădurii. Nimeni nu se interesează de noi să ne aducă și ceva. Nici pe banii noștri, dacă avem, nu ne aduce nimeni. Trebuie să la 69 de ani să trec muncile și pădurile, că să ajung la Cornireva cu calul să mă aduc câta pâine să mănânc. Aici tot numai rău ajunge. Aici e cel mai rău la capăt de lume. Numai rău ajunge aici. Binele nu, ala s-a dus. Ala s-a dus, Dumnezeu știe, cred că e în alte țări. Că dacă ar fi pe aproape, l-aș fi mai văzut și eu vreodată. Să dea Dumnezeu să ne ajute să ne mai vedem. Să ne mai vedem. Să mai trăiesc și eu să ne mai întâlnim. Că știi cum, când v-am văzut și v-am cunoscut, parcă am văzut o soră de-a mea sau un frate, așa, că aici nu vine nimeni. Nu vine nimeni că nu mai are cine. Noaptea e binecuvântare. Uită că sunt singuri, pe poteci, la coasă, în boală, ori bucurie. Singuri și tot mai puțini. După 10 ani am fost din nou, în aprilie, în rezervația Munții Cernei.